Așadar, începem cu berbecul. Hai să vedem. În primul și în primul rând, berbecul, pentru berbeci, de exemplu, sau pentru cei care au ascendentul în berbec, sau vă cade gradul 24 în fecioară în casa 6. Da? Aici, dacă vă cunoașteți harta natală, căutați unde aveți gradul 26 pe harta voastră natală. Cum îl căutați? În zona fecioară de la voi de pe harta natală, vedeți că fiecare liniuță lungă de aici, de exemplu, înseamnă 5 grade. Vei vedea așa, 5, 10, 15, 20 și încă 4 liniuțe mici. Aici este gradul 24 pentru tine, de exemplu, da? Ca să localizezi gradul 24. Așadar, pentru berbeci, această configurație, această eliberare trebuie să aibă loc în zona casa 6 de la voi. Ce vrea să însemne asta? Casa 6 are legătură cu fecioara în totalitate, da? Are legătură cu acea curățenie, cu ceea ce faci tu zilnic, da? Rutina ta, care este, are legătură cu sănătatea fizică, are legătură cu utilul, cu serviciul, cu jobul, de ce nu poate fi pentru alții dintre voi, și are legătură cu acel perfecționism despre care vorbeam, exigență, control și așa mai departe. Fiind în casa 6, aici vorbim despre, hai să spunem așa, cai de rezolvat probleme pe care le-ai înghițit la locul de muncă. De ce nu? Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre locul de muncă sau despre anumite somatizări în corp din punct de vedere al sănătății. Dar este o somatizare emoțională. Da. Dacă tu, hai să spunem așa, în ceea ce privește nevoile tale emoționale, luna înseamnă nevoile noastre emoționale, nu au fost satisfăcute sau ai încercat să fii util pentru alții, să le faci altora, nu știu, toate serviciile, da? Pentru că despre asta ne vorbește Fecioara. Ai încercat să fii util în viața altora, în detrimentul sănătății tale, aici și a timpului tău de odihnă, pentru că Fecioara este și zona în care trebuie să ne odihnim ca să putem să ne recuperăm energia. Așadar, dacă ai tot strâns un bagaj de genul ăsta, de oboseală foarte mare, atenție la ce emoții ai reprimat în legătură cu tot ceea ce ai făcut util pentru alții în detrimentul tău, și mai ales dacă îți afectează sănătatea sau dacă ai anumite simptome, aici trebuie să vezi cum să faci să te eliberezi. Da? Eliberează-ți programul de lucru, poate muncești prea mult, eliberează-ți nevoia de a încerca să fii util pentru alții și tu să nu mai ai timp. Adică tu, hai să zicem așa, ai un job sau mai faci acasă lucruri și te sună vecinul, te sună un prieten, te sună partenerul de viață, copiii, habar n-am, foarte multă activitate în casa 6, obosește foarte tare și tu în loc să ai și tu timpul tău în care să zici, păi ok, nu mai vreau să răspund la telefon, nu mai vreau să știu ce vrea vecinul, nu mai vreau să știu ce vrea fratele meu sau așa, mă așez și mă odihnesc pentru că nu mai pot. În momentul în care ajungi la saturație, acolo este când tu trebuie să conștientizezi, pentru că aici Saturn te face conștient de anumite lucruri pe care nu le face bine pentru tine din punct de vedere al sănătății. O altă, aici, ca să ne eliberăm de lucrurile negative din zona fecioară sau din ceea ce înseamnă fecioara, are legătură cu acea critică, autocritică, exigență față de tine, față de alții, ești foarte exigent cu ceilalți. Pentru că vorbim despre o axă și ne putem polariza, putem să zicem, da, ok, eu fac atâtea pentru tine și tu trebuie să faci neapărat și pentru mine, că, sau tu nu faci, sau sunt foarte multe lucruri
în care trebuie să ne identificăm care este comportamentul nostru negativ din punct de vedere al fecioara, energiei fecioare, da? Ești critic cu ceilalți sau te autocritici tu, ești foarte exigent cu tine sau cu ceilalți, care este nivelul tău de perfecțiune în legătură cu nu fac bine un lucru și încep să mă critic și încep să, nu știu, dau cu biciul în mine aici. Nu e despre asta. Renunță la toate aceste aspecte, pentru că nu îți folosesc la nimic. Am vorbit în introducere. Trebuie să păstrăm din fecioară doar ceea ce ne este util, nu ceea ce ne face să devenim din ce în ce mai obsesivi sau obsedați sau controlatori și așa mai departe. Așadar, renunță la această parte care are de văzut cu obsesia și cu perfecțiunea. Nu trebuie să faci totul atât de perfect pe cât crezi tu că ar trebui. Mai departe, ce mai avem aici? După cum am zis, casa 6 are de văzut și cu, sau mă rog, fecioara are de văzut și cu somatizarea emoțiilor care au repercursiuni în corpul nostru. Ai contracturi, ai dureri de cap, fii foarte atent. Ar trebui să-ți dea de gândit acele contracturi sau dureri de cap dacă nu cumva ai un conflict emoțional, da, pe care nu l-ai rezolvat până acum. Fie că e vorba despre un conflict emoțional în legătură cu jobul tău, fie acasă la tine, în ceea ce tu faci zi de zi, da? Fie în legătură cu familia, atenție, poate fi și asta. Încearcă să renunți la a crede că ceea ce tu faci nu are nicio valoare dacă nu este perfect, un alt aspect la care berbecii ar trebui să fie atenți. Soarele din Pești în conjuncție cu Saturn este în casa ta a 12-a, după cum am spus, o casă de finaluri, o casă în care trebuie să scapi de un anume bagaj ca să te poți vindeca. Aici invitația este să ajungi la maturizare, să te maturizezi într-un fel sau altul, da? Să observi cum mintea ta subconștientă te autosabotează și îți dirigează viața și tu nici măcar nu ești conștient. De aceea, aici avem energie care te va conștientiza. Fii foarte atent. Observă-ți acțiunile pe care le faci și vezi dacă nu cumva sunt contrare a ceea ce tu îți dorești de fapt să faci. Poate tu ai un job care nu-ți place de nicio culoare sau nu știu, uite, faci așa. În cazul meu, de exemplu, da? Uite, stai aici acasă la mine și zi de zi fac video pentru voi și așa mai departe. Poate e ceva, poate și tu ai același gen de job și nu-ți place, domne. Ești obligat într-un fel sau altul să faci acel job. Observă dacă nu cumva ceea ce tu îți dorești să faci este altceva. Și aici e momentul, un bun moment să petreci timp singur cu tine ca să reflectezi și să zici, ok, stai așa, mă retrag un pic în liniște și pace, mă gândesc și îmi evaluez cu sinceritate și mi-asum, da? Îmi asum ceea ce nu-mi place. Dacă sunt obligată să stau într-un job în care nu-mi place pentru că în momentul de față nu pot să găsesc altul, asta este. Pentru o perioadă e ok. Însă trebuie să conștientizez că trebuie să finalizez ceva. Da? Nu e momentul să renunț la un job acum. Venus e retrograd, nu o face. Însă, în curând vei putea începe ceva nou după 20-21 martie sau mai degrabă după, cum am spus, 7 aprilie încolo, niște cum, acum nu e un moment să părăsești un job. Chiar dacă nu-ți place. E doar momentul să conștientizezi, să pui lumina și să vezi și atât, deocamdată. Este un proces de 6 luni, poate unii dintre voi în 6 luni de zile nu ar trebui să vă părăsiți jobul. Atenție! Aici nu dăm sfaturi gratuite, ca să zicem așa. E un proces pe care trebuie să îl faci într-un mod conștient.
Ce mai putem spune? Încearcă să conștientizezi că ceea ce tu refuzi să eliberezi sau să vindeci va continua să rămână în mintea ta subconștientă și te va sabota atunci când te vei aștepta mai puțin. Nu te lăsa ghidat de ego-ul tău, am vorbit despre ego, nu te lăsa ghidat de ego-ul tău, recunoaște-ți defectele și virtuțile fără frică și fă același lucru cu ceilalți. Trebuie să, într-un fel sau altul, trebuie să recunoaștem că așa cum noi avem defecte și calități, și ceilalți au defecte și calități. De foarte multe ori, noi berbecii suntem foarte critici și vorbim despre anumite persoane și zicem, băi, dar cum poate să facă așa ceva? Dar nu e normal să faci așa ceva. Eu mă regăsesc în această descriere, pentru că am și eu mania mea, toți suntem maniatici, pe negativ, fecioare maniatică, da? Toți avem mania să criticăm și nu ne dăm seama că și celălalt are dreptul să, într-un fel sau altul, să aibă defecte. Nimeni nu-i perfect. Aici, tot ce înseamnă perfecțiune sau idealul de perfecțiune trebuie, într-un fel sau altul, conștientizat că nu există și nici măcar nu e bun. Da? Bun, casa 12, după cum am spus, este o casă de finaluri, de eliberare, de tipare, de comportament inconștiente sau automate, am mai spus mai devreme, care ne condiționează în creșterea și evoluția noastră. Fiind energia către care ar fi bine să ne îndreptăm, pentru că nodul nord ne arată busola, ne arată nordul, da? Cumva trebuie să ne îndreptăm mai mult atenția către zona pești, da? Adică ne spune pentru tine că tot ceea ce înseamnă fantezie, iluzie, vise care nu pot fi împlinite și tu știi asta pentru că Saturn este acolo să-ți arate realitatea, știi că nu se poate împlini o anume idee la care tu visezi, martirizarea și sacrificiul, haosul și confuzia trebuie eliminate în următoarele 6 luni de zile. În capul în nori, idealizarea, visarea cu ochii deschiși nu îți face niciun bine, să spunem așa, într-un fel sau altul. E momentul să te compromiți și să-ți asumi cu ceea ce să faci un compromis și să te responsabilizezi de ceea ce ai deja palpabil în viața ta și de ce nu să te deschizi către un drum, nu neapărat l-aș numi spiritual, atenție, eu când vorbesc despre spiritualitate nu vorbesc despre a fi zen. Și știți, cei care mă cunoașteți de mult, știți că nu mă refer la asta. Dar de un nivel de cunoaștere un pic mai care nu are o explicație, pentru că prea stăm în logică foarte multă. Aici zona fecioară este o zonă foarte logică, o foarte concretă și realistă, pragmatică. E momentul să ne îndreptăm și către o lume mai necunoscută, o lume în care să putem să ne găsim pacea, acea pace interioară. Așadar, dragii mei berbeci, aici avem, pentru voi este foarte, foarte eliberatoare această eclipsă, într-un fel sau altul, da? Acum, dacă vorbim despre aceste aspecte fluide despre care vorbeam în introducere, că se formează cu Uranus, aici vorbim despre zona 2 de pe cartea natală, adică casa a doua. Casa a doua care ne vorbește despre resursele tale, despre talentele tale, ce poți să introduci nou, ceva nou, pentru că Uranus ne vorbește despre ceva nou, da? O schimbare nouă în modul în care faci lucrurile, în care îți faci treaba la locul de muncă sau modul în care interpretezi nevăzutul în viața ta, de ce nu, adică o nouă concepție. Ai în tine toate resursele să poți să interpretezi într-un fel sau altul această vindecare.
poți să înțelegi ce se întâmplă cu sănătatea ta activând această zonă a resurselor tale interioare. Deții, într-un fel sau altul, de acum 6 ani de zile, în casa ta a doua, în zona banilor sau în zona talentelor tale, ai făcut multe schimbări, s-au întâmplat multe schimbări în zona ta materială, să spunem așa. Toate acele schimbări pe care le-ai făcut în momentul de față le poți folosi într-un fel sau altul. Poate unii dintre ați făcut cursuri în ultima perioadă, ce știu eu, ca să puteți să câștigați mai mult. Poate ați învățat lucruri noi, inclusiv astrologie. Aici vorbim despre Uranus. Uranus este planeta care ne vorbește despre cer, despre astrologie. Așadar, mulți dintre voi ori încercați să vă îndreptați către această zonă spirituală în legătură cu astrologia, ca să puteți să înțelegeți cum să acționați în legătură cu, în următoarele 6 luni, în legătură cu această zonă de eliberare din punct de vedere al jobului sau a ceea ce tu faci zilnic, ce poți să integrezi nou din ceea ce ai învățat până acum, ca să te poți elibera într-un mod fluid, fără suferință, să zicem, într-un fel sau altul. Da? Nu știu dacă ați înțeles ceva, sper că da, dacă nu, îmi scrieți în comentarii. Eu fac cu mare drag ceea ce fac. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost? Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate 3, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect
Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile dacă le aveți. Ciao!